ce emoție o parcă... Băi, urci în barcă, urci. Ai un din ăla? Ai? La mine în scruteagă, acasă mă nu știu. Tu n-ai bahorul? Eu? Da, bag mâna în gură. Da, bahor. Nu, prins cu bahoare. N-are nimic, am băgat mâna în gură, îi stau un cap în gură și iată. Au salvat băiatele, nimeni și cum îmi știe, mă. Da, mă? Ia-l încă. Haide, băi, stai, măi. Au salvat băiatele. Am făcut 3 poze până acum, ia. 20! Ia, bă, că ies la film. Nu pot să-l pot alea, știu. Urcă în barcă, bă. Subțire. Hai, puși în barcă. Bagă telefonul. A venit cu singur la deal. Crezi că ți-ai dizat? Ha. Na. Aolea, că mai stai și tu puțin, crezi că te atira, mă. Dar îți mai place șaorma făcut-te. Mă. Auzi, șaorma, Bă, fi vegetarian, mă, l-ai speriat. De unde mă și-am luat? Băi, dar toți vin la tine, mă? Spectacolul ăsta tot a venit deabă. Nu? Haide, mă, nu faci din ăsta. Am muncit să o leacă mai mult. Capul și coada mi-a dăsit, dacă are să zici. Care, mă, dar le liberăm, mă. Nu vezi pești din ăștia grași. Păi tu prins, mă, cu video acolo. De ce nu vezi că timp barca? Am prins o barcă. Crezi că aici la baltă? Nu vezi. Auzi. Bă, dar e acoperit de apă, cu mama, mă. M-a atacat prima dată, ăla a ratat. În fața pragului. După aceea am dat o leacă laterale și zice, a, dai tu. Hai, de șapte, bă. Atunci, vezi? La încheta asta nu se mânca 40 nu sunt doia la ea. Aveți nevoie de șofer, că vă prindeți pești, eu nu mai vin cu ăștia la bani. Nu e bună. Păi da, nu i-am prins ăsta vreodată. Vă las de seriu, vă ducem acasă mai am la și voi... început, dar eu le-am în ciuruc la început. Eu cum am zis și nici la început nu s-o spun, da? Da. Lasă-mă, George, că pe bun iau. Îi iau acum din Herș Gabriel la stat. Nu, din Herș Gabriel la stat și nu să-i caut la început. Gata, nu mai răzândesc. Ia-i mâna ca lui să ia și lui. Mă, filmează-mă ce tai, mă, acolo, fă o poză, mă. Asta am făcut! Bă, fă 50, mă. Bă, eu frumos. Filmează o leacă, cum se găsează la încheta, și dragi. Acum mă scos eu. Uite că la mine ce pare, măi. Băi, dar cum? Să-l dai din steluță de jos? Nu, sus, după aia sus. Opțiune, hai mă, n-ai nevoie să un telefon, să ai din ăla, stați screen. Auzi-l-o. Nu pot să-l opresc. Ha. Te duci cu barca, nu? Păi da, tu nu vezi că nu pot să-l opresc, am zis. Nu mai filmezi. Nu știu de ea? Da. E cenzura aia, nu? Dar nu poți să-l miști, mă, că ea nu. Produsul, dacă scoate afară, produsul. Scoate afară și faci și tu și eu. Mai ține o leacă. Doar mă, l-am cătat din mă. Mai ține o leacă. Din barca? Hai după el. Dai drumul la barcă, că nu.
Hai că noi deschidem restaurantul. Din ăla cu capul mare. Laurică scădea la full. Tu crezi că eu scar peștele tău după aia, mă? Îl car eu! Eu îl car! Criminala, Jack Santicătorul, știi? Hai că vi-l arăt până te-am trecut de 130 de kg. 125, 130. Da, vi-l arăt de asta să filmez acum. Gata, eu vin cu mâina la pe nu mai zic cu toate. Domnul, poate să nu mai